Noi sunt Rica și bine ați venit la un nou vlog. Astăzi suntem la Carrefour. Efectiv, nu mi-a plăcut niciodată păpușile astea, doar uitați-vă cum se uită la voi. Și asta zici că se uită după mine. Și asta? Asta la fel, sunt atât de creepy. Dacă te uiți noaptea la ele, sunt așa de creepy. Uitați aici, așa drăguțe. Uite și uite cum e realitatea. Oh my god. Am găsit un Huggy Wuggy portocaliu și unul gri. Uitați-vă și voi. Și mai e aici unul roz. Wow! Și unul roșu. Și unul negru. Și ia uitați ce e aici. Noapte bună, Nani. Ia, o lasă, nu mă muște. Hei, bună, noapte bună, mamă ce burtă ai. Cuțu. Da, Adina, dacă vezi vlogul ăsta, nu te uita la partea asta. Din păcate încă n-am găsit nicio pisică. A, uite. Miau, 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 miau. Eu am prea multă blană și am niște purici. Pam. Am găsit aici o pisică. A venit extraterestri la noi. Wow, extraterestru. Perna de asta am eu, doar că mai mică. Da, ce-am găsit. Dacă vrei să te culci noaptea, nu poți, pentru că te deranjează puful. O fie puful dacă te deranjează. Și pe spate, ne apăs pentru că are fermoarul. Ce caută Monopoly printre perne? What? Se pare că a venit mai devreme, Moș Crăciun. Salutare! Cât de gras poți să fii ca să iei asta? Îmi spui și mie? Uite-l pe Moș Crăciun decolorat. Ați văzut ce am găsit eu? O să vă trimit că am făcut și poze. Hai să ne furișăm, să-i luăm la această uriașă bomboană un set de bomboane. Haideți să furăm ceva. Glumesc, nu furăm nimic. Pam, pam, pam. De data asta ai câștigat. Bombonel. Așa te va chema, bombonel. Am găsit niște cucurigu. Cocorico, cucurigu. Numai de la Cocorico. Cocorico, cucurico, cocorico. Cucurigu aici, numai de la Cucurigu. Avem o întreagă zonă cu cucurigu și pe aici. Cucurigu, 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 cucurigu. Cucurigu, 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 tot pe aici cucurigu. Se spune cocorico, dar eu vreau să spun cucurigu. Mâncăm dac, mâncăm o rătușcă sau o rață. Asta trebuie mâncat cu asta, glumez. Trebuie mâncat așa simplu, tăiem și dar... Uite și tu, uite și tu. Asta zici că e ou. Asta? Nu e chiar așa. Papaya, mamă cât de mare e un papaya, n-am știut că e așa mare. Papaya! Scrieți-mi în comentarii ce sunt astea. Astea. Mă țeapă la mână. Asta ce trebuie să fie roșii, hai să o mâncăm. Ia-mi, glumesc. Luăm gogoș. Wow! Galben și albastru. Ucraina! Vine Ucraina peste noi! Și în magazin nu pot să scap de Ucraina. Avem un tort și încă un tort. Două torturi. Aici avem două torturi plus un tort plus două torturi plus 3 torturi. Egal 8 torturi. 2, 4, 6, 8 torturi. Wow! Uitați ce am cumpărat până acum. Dacă mai este înghețată pe frigul ăsta? Asta e înghețată? Am și o întrebare de la voi. Pentru voi. Scrieți-mi în comentarii dacă asta este înghețată. Dacă voi ați gustat vreodată. Sau dacă ați gustat vreodată înghețată cu KitKat. Eu nu. Dar mie îmi place KitKat-ul la nebunie. Vă place? Bun, cam atât a fost pentru azi. Nu uitați să dați like, subscribe și ne vedem mai încolo.